Salut! În acest clip o să-ți vorbesc despre experiența mea de achiziție prin programul Rabla a mașinii Tesla Model 3. Totul a început cu o vizită la sediul DAB Auto din București, unde Tesla își are momentan sediul. Am venit la ei pentru a afla mai multe detalii despre pașii de achiziție, dar și pentru a face un test drive cu acest long range alături de soția mea. Vreau să avem o primă experiență cât mai completă cu mașina înainte de a lua decizia de cumpărare. Am avut la dispoziție 45 de minute în care să înțeleg în primul rând cum se pornește acest gadget pe roți, care este experiența de conducere One Pedal Driving, dar și cum se fac anumite setări de pe tabletă. Bineînțeles că am testat și accelerația 0-100 de km în doar 4,9 secunde, care m-a lăsat fără cuvinte. La final, cum era de așteptat, după ce ne-am dat jos din mașină, am și plasat comanda achitând taxa de rezervare de 1200 de lei. Ulterior, am primit lista de documente necesare pentru a întocmi dosarul Rabla ca și persoană fizică. Documentele ce țineau de mine le-am obținut foarte ușor, 100% online. Pentru început am intrat pe site-ul ANAF și după ce m-am logat în spațiul privat virtual, m-am dus la secțiunea de solicitări și am cerut eliberarea unui certificat de atestare fiscală. Eliberarea lui a durat circa 2-3 zile și am fost înștiințat pe mail că documentul este disponibil în platformă. În același timp, am depus tot online cererea de eliberare a certificatului de atestare fiscală de la primăria de sector, în cazul meu, sectorul 3 București. Procesul s-a derulat tot online prin platforma ConnectX, unde mi-am făcut cont și după logare am urmat pașii pentru crearea cererii. Am completat câteva date cu caracter personal și, din nou, în termen de 2-3 zile, am fost înștiințat pe mail că documentele sunt disponibile. Pe data de 1 septembrie am primit în inbox o altă surpriză plăcută. Modelul 3 a primit un facelift, iar eu, pentru că aveam deja o comandă plasată, îl voi primi alături de toate îmbunătățirile fără niciun extra cost. 2-3 zile mai târziu, am fost informat de către Tesla și de faptul că dosarul Rabla a fost aprobat și că pot merge mai departe cu procesul de casare a mașinii vechi. Pentru că aveam deja în curte Rabla pe care am condus-o în ultimul an, am pornit către centrul de casare împreună cu documentele de proprietate și certificatele de atestare fiscală ale proprietarului Rablei. Din păcate, acestea din urmă nu s-au putut obține tot online de către tatăl meu, ci a fost nevoie de 2 drumuri la taxe și impozite și aproximativ 30 de minute pierdute. După predarea mașinii, am primit certificatul de distrugere, numerele de înmatriculare și un mic suvenir pe care să-l am ca amintire. Imediat după ce am trimis celor de la Tesla documentele de distrugere, am fost sunat pentru a mi se aloca o mașină. Cam în același timp, mașina a plecat deja de la fabrica din Shanghai, iar mașina din imagine ar putea fi chiar mașina mea, cine știe. Și spun asta pentru că mașina mea a venit cu același vapor ca cel de imagine, informație ce era afișată și pe bordul mașinii în ziua preluării. Partea tare este că odată ce am știut numele navei ce va transporta mașina, am putut verifica în timp real locația acesteia. În aproximativ 3 zile, am fost informat că trebuie să fac plata și imediat după confirmarea ei am primit în aplicație detalii despre data livrării. Din acest moment începeau emoțiile și aveau să crească și mai mult odată cu invitația la evenimentul de lansare a noului model, unde am putut să văd cu ochii mei îmbunătățirile aduse odată cu noul model. Și am ajuns în ziua cea mare, 2 noiembrie, ora 12. Mașina m-a așteptat deja spălată și puțin încărcată, cu avariile pornite, setată pe modul de livrare. M-am prezentat cu asigurarea RCA, pe baza căreia mi s-au emis numerele roșii de către Tesla. Din nou, și experiența de livrare a fost una tot digitală. Mi-am sincronizat singur contul din aplicație cu mașina pe baza seriei de șasiu și în câteva momente puteam să plec deja cu mașina. În drumul spre casă, sistemul Tesla Vision și-a calibrat camerele pentru prima dată pentru a putea activa și funcția de autopilot. Pentru că a fost livrată doar cu 18% baterie, prima oprire a fost la o stație de încărcare rapidă, pentru plin și totodată pentru calibrarea bateriei. Ajuns acasă, bineînțeles că a început joaca și testarea unor funcții, dar și un nou control al calității efectuat de către cei mai pretențioși membri ai familiei. Trebuie menționat că și în momentul preluării am petrecut aproximativ 20 de minute pentru a verifica dacă într-adevăr nu sunt probleme vizibile și la final am semnat procesul verbal de primire. A urmat o serie de teste în jurul Bucureștiului, iar după aproximativ 2 săptămâni am mers deja să schimb cauciucurile pentru că mașina a venit cu anvelope de vară, iar meteorologii anunțau deja sosirea primelor ninsori. Am achiziționat anvelopele de iarnă marca Pirelli Sotozero 3 XL, dar și un set de pucuri cu rol de protecție a bateriei în timpul schimbului la vulcanizare. Cam asta a fost în mare experiența mea. Dacă ai întrebări sau curiozități, te aștept în secțiunea de comentarii, iar dacă te gândești și tu să achiziționezi o mașină marca Tesla, poți folosi codul meu de reducere din descrierea clipului. Până data viitoare, te las cu un scurt ASMR. Ciao!